Angajații Casei Județene de Pensii Sălaj acordă lunar sute de ajutoare de deces. Potrivit lui Mircea Pop, directorul Casei Județene de Pensii Sălaj, până la sfârșitul lunii septembrie 2012, Casa de Pensii a acordat ajutor de înmormântare pentru 1999 de sălăjeni. Cuantumul ajutoarelor acordate depășind 41 de miliarde de lei vechi. Reprezentanții Casei Județene de Pensii informează că ajutorul de înmormântare se acordă în cazul decesului asiguratului, pensionarului sau al unui membru de familie, unei singure persoane care face dovada că a suportat cheltuielile ocazionate de nefericitul eveniment. Încasarea ajutorului de mormântare se face de către soțul supraviețuitor, copilul, părintele, tutorele, curatorul, moștenitorul sau persoana care dovedește că a suportat cheltuieli de înmormântare în cazul decesului asiguratului sau al pensionarului, ori de asigurat sau pensionar în cazul decesului unui membru al familiei. Pentru a beneficia de acest ajutor, solicitantul trebuie să depună la Casa Județeană de Pensii Sălaj o cerere tip, certificatul de deces în original și copie, actul de identitate al solicitantului în original și copie, acte de stare civilă ale solicitantului din care se rezultă gradul de rodenie cu decedatul, precum și acte din care se rezultă că acesta suporta cheltuieli ocazionate de deces. Începând din acest an, cuantumul ajutorului de deces este de 2117 lei.